Salutare din Bursa! Suntem pe terasa cazării în care stăm timp de o săptămână. O să mergem astăzi să vizităm orașul, să luăm la pas partea centrală și... Cele mai importante atracții și obiective istorice. Da, Bursa a fost prima capitală a Imperiului Otoman. Primii sultani ai Imperiului sunt înmormântați aici și principalele atracții turistice datează din perioada otomană. Aici sunt hamamuri, băi termale, conace, otomane, clădiri istorice, moschei, parcuri, bazaruri și avem multe de văzut, așa că să începem. Suntem în partea cea mai veche a orașului și aici există cetatea din Bursa. În față e partea sultanatului, principala parte a cetății. Pe aici treceau sultanii sau oamenii importanți ai Imperiului când intrau sau plecau din oraș. E ciudat să vezi partea asta așa veche și în spatele ei blocuri. Lângă blocuri sunt casele astea tradiționale din vremea Imperiului Otoman, care astăzi sunt hoteluri, locuințe, magazine. E un BİM aici. BİM e un lanț de supermarketuri în Turcia. Ne facem des cumpărăturile aici. Uite, asta e cel mai frumos BİM pe care îl vezi, așa-i? Imediat lângă partea sultanatului, după ce treci de ea, se află mormântul lui Osman Gazi și al lui Orhan Gazi. Gazi era un războinic sau un protector al religiei musulmane. Sultanul Osman este cel care a întemeiat Imperiul Otoman, deci primul sultan al Imperiului, iar Orhan era fiul său, deci al doilea sultan al Imperiului. Și aici e mormântul lui Osman și aici mormântul lui Orhan. Din ce am înțeles, din oră în oră se face schimbul de gardă. Halkı, al bayraklar, nöbette bak. Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canından aziz bildiğin bu al bayrak, bendedir kardeşim. Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canından aziz bildiğin bu al bayrak, sendedir kardeşim. Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan, kıymetli bildiğim al bayrak. Bu sakın, gök girsin, kızıl çıksın ki, canın pahasına bendedir kardeşim. Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım, gök girsin kızıl çıksın ki canın pahasına bendedir kardeşim. Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola. Amin. Alper. Pusat, kuşat. Olaya.
Am crezut că e muzica înregistrată prima dată. Da, e aici. Da. Oamenii se roagă aici. Intrăm în mormântul lui Orhan Gazi. Și aici trebuie să-ți acoperi. Da, îmi pun ceva pe cap imediat. Încăperile sunt asemănătoare. Și ce nu știam e că sunt mai multe morminte într-un mausoleu, credeam că e doar unul. Dar sunt și apropiații fiecăruia dintre sultani. Un ortasına bence. Bence un ortasına dur koyar. Chiar aici, lângă cele două morminte, e primul teleferic din Turcia. Aici se și găsește cea mai lungă telecabină din Turcia. Din lume. Din lume? Nu e din Turcia. Așa scrie pe internet. Mama, din lume? Da. Are 9 km lungime și leagă Bursa, orașul, de stațiunea deschide pe muntele Uludağ. Dacă se și vede. Cred că. Uludağ are undeva la peste 2500 de metri altitudine și stațiunea deschide pe la 1800. Acolo, vârful Uludağ, unde sunt norii. Nori, da. Avem un punct de belvedere de aici, asupra orașului. Hai să vedem telecabina cum arăta. Da. Înăuntru. A, poți să intri în telecabină? Nu poți să intri în ea, dar te uiți acolo pe scări. Prima dată am crezut că e un ceva tramvai dintr-o parte, nu vedeam că e așa mic. Bănuiesc că poți să intri dacă au pus cara asta sau nu? Nu poți. Mă gândesc la 1963. Dar în Georgia erau și mai vechi, în care încă funcționau. Da, am mers și noi cu una dintre ele. Cu două, cred că. La Kutaisi A, și da, la și Tbilisi. la... Da, da, așa e. Alea, dacă nu mă înșel, erau din 1950 un pic, sau 65, tot Erau acolo. mai micute, asta e mult mai Da, da. mare. Asta e turnul cu ceas din Bursa. Are 6 etaje și azi e folosit ca stație pentru observarea incendiilor. Pentru că de aici se și vede tot orașul. Suntem la Koza Han, sau Hanul Coconului, cum s-ar traduce din limba turcă. A fost
un caravanserai sau un han în care noptau comercianții străini când veneau pe drumul mătăsii. Clădirea e construită în secolul XV și are 2 etaje. La etajul superior sunt multe magazine, de fapt toate încăperile vechiului han sunt astăzi magazine în care se vinde mătase și produse din mătase. Și o să intrăm și noi să vedem cât costă o eșarfă de mătase aici în Bursa. De asta ziceam că e Koza Han, hanul coconului, de la coconul de mătase. Și toate magazinele astea vând mătase. E un bazar astăzi. Aici, în curtea interioară a vechiului han, este și o mică moschee și e înconjurată de cafenele și ceainării. Asta e cam principalul punct de atracție pentru turiștii care vin în Bursa. Sunt eșarfe, așa scrie că ar fi 100% mătase din Bursa, la 155 de lire turcești. Doar că și ele bănuiesc că sunt mai scumpe în funcție de care e grosimea materialului. Asta e foarte subțire. Sunt sigură că sunt și mai scumpe de atât. Cât înseamnă 150 de lire, spre exemplu. Asta 105. 5 euro scrie, sau 10 da. dolari. Da. Adică 25 Mi se de pare lei. foarte puțin pentru o eșarfă de mătase. Dar asta zic, Da, păi sunt și mai în groase funcție acolo. de... Da. Merhaba. Turkish tradition design, 100% silk. Ah, bine. Uite, This is vezi, long asta size. pare mai calitativă decât... Da, da. How much is this one? This is 850 lira. Turkish lira. Asta vine cam 20 100... de euro. Da. Yes, this is local brand. This is 40% silk, 60% cotton. Ah, mixt. Yeah. ok. Da, Silk and bumbac cotton și mix. This is mătase. local brand, Karaca. Karaca silk, Kozahan Bursa, from Bursa, not China, India. This is color. This is original. Da, vezi, se vede că astea sunt altfel. Da. You can try, no problem. We don't charge money. Yeah, no problem. Da, deci, cum ziceam, cele expuse afară sunt mai ieftine, dar sunt mai subțiri, adică nu sunt foarte durabile, cred că se agață foarte ușor. Și odată ce intri în magazin, ți se arată eșarfe mai de calitate, dar și prețul crește. Așa că în funcție de ce căutați, dacă căutați mătase 100% din Bursa și care să fie așa groasă, calitativă, cereți exact asta. Pentru că unii, din ce am înțeles, mai comercializează mătase din China, din alte părți. Dar dacă vreți neapărat din Bursa, pentru că e un brand local, cereți exact asta. Și se fac discounturi. Dar una de calitate ajunge să coste în jur de 200 de lei. Foarte multe modele, așa că înarmați-vă cu răbdare. Pentru că nu o să știți ce să cumpărați la câte modele sunt. Am coborât în curtea interioară a hanului
unde vă ziceam că sunt ceainării și în partea de jos văd că nu mai sunt magazine cu mătase, sunt mai mult suveniruri. Suntem la Ulu Jami sau moscheea cea mare, cum s-ar traduce din limba turcă. E cea mai mare moschee din Bursa și una dintre cele mai mari din Turcia. Intrarea asta e toată din marmură. Putem să intrăm oare? Cred că a trecut ora de rugăciune. Da, că ai 3 aproape. Am mai trecut odată pe aici și era ora de rugăciune și nu vrem să intrăm chiar atunci. Hai să vedem Dacă putem intra. Aici, în jurul moscheei, sunt foarte multe bazaruri. Majoritatea sunt acoperite, ca și ăsta. Și găsești de toate, de la rochi, aur, mirodenii. Treci într-un bazar într-altul. Da. Da, vezi, aici am ajuns în altul. Da, pe aici se numește Dogun. Mult aur. Da, aici e foarte mult aur. Cam toate vând aur aici. Da, aici toate magazinele sunt cu bijuterii. Și acolo în față e intrarea principală, doar că noi am ajuns aici prin alt bazar. Aici încălțăminte. Yine sen dedim ya arada Nu știu exact dacă e mai mare decât Grand Bazarul din Istanbul, dar e și asta foarte mare. Și aici de aur și argint și... Uite că se poate cânta înainte. Da, și e totul acoperit, asta e fain. Aici deja nu mai e tavanul așa frumos decorat. Haine. Da. Acolo e mobilă. Așa aici e mobilă. Da, deci chiar e mobilă aici. Deci, da, deci, cum am marmură pe jos. Travertin. Ieșim pe aici? Da, hai să ieșim pe aici. Hai
Deci saltele din astea, care par foarte confortabile. Da, paturile lor sunt la nivel, peste tot pe unde am dormit, pe la cazări. Era salteaua foarte groasă și confortabilă. Uite câți oameni sunt aici. Serios, chiar e atmosfera asemănătoare cu cea din Grand Bazar. Doar că mi se pare mai frumos pe aici, pentru că e tot acoperit. Asta e alt bazar. Uite câtă lume e în față. Trebuie să mergem în față? Păi da, aici e coda, deci tot în față să mergem. A, da, asta e moscheea din curtea hanului. Deci în față trebuie să mergem ca să ajungem la Moscheea Verde. Haide! Hai! Știu că pare că suntem din nou într-un bazar, dar de fapt suntem pe un pod. E podul Irgandă, un pod istoric din Bursa, e din secolul XV, dacă nu mă înșel, și are magazine. Cred că e primul pod pe care îl văd cu magazine. Sunt case care arată ca și casele specific otomane, pentru că sunt din perioada respectivă. Arată așa ca dintr-o poveste. Am ajuns și la cea de-a doua moschee pe care am vrut să o vizităm azi. Moscheea Ieșil, sau Moscheea Verde. Ieșil în limba turcă înseamnă verde. E tot din secolul XV și din ce am înțeles se numește verde pentru că în interior e acoperită cu plăci ceramice de culoare verde. Face parte dintr-un complex mai mare. În față e mormântul sultanului Mehmed, cel care a comandat construcția moscheei. Am intrat într-un alt bazar, aici în apropierea moscheei Ieșil. E plin de lămpi din astea turcești și aici sunt de șarfe de mătase. Aici sunt tot felul de statuete cu specific turcesc. Și lămpi.
Uite și mașini. Că aici în bursa e fabrica Tofaș. Fabrica turcească de mașini, care acum a fost cumpărată Fiat. Mi se pare că ți-e o viață doar să aranjezi magazinul ăsta. Adică tot bazarul. E pe mai multe niveluri. Și are o intrare mică de afară, nici nu-ți dai seama că ar fi un bazar imens în interior. Poți să-l ratatezi ușor dacă nu ești atent. Dar e frumos și doar să vii să-l vezi, chiar dacă nu-ți cumperi ceva. Uite cât costă o lampă din asta. 9.000 de lire. 9.000 de lire. A, dar e toată asta, așa. Da. Așa arată, cum să le zic, ustensilele cu care ei curăță pantofii. Sunt mulți, Pe stradă. da, mulți oameni mai în vârstă care încă fac asta. Și vin cu chestiile astea, ele se strâng cumva. Și aici îți pui piciorul și îți lustruiește pantofii cu tot felul de chestii. Asta văd că e la vânzare aici. $11.800 de lire. Dacă vrei să-ți deschizi o afacere. Da. Aș putea începe. Deci asta chiar e cel mai frumos bazar în care am fost vreodată. Sì, a voi adesso. E ca o galerie. Cam așa arăta ziua noastră în bursa, în care am descoperit mare parte din centrul istoric și din principalele obiective din bursa. Am plecat pe la 11, e deja ora 5. Am mers ceva pe jos. Am mers doar pe jos, pentru că odată ce iei la pas așa zona centrală, ai ce vedea și ai pe unde să umbli. Bursa e un oraș cu o istorie foarte bogată și îndelungată, prin urmare are și multe locuri istorice, după cum ați văzut. Și mai sunt multe, sunt foarte multe zone unde au mormintele foști sultani sau conducători ai țării sau ai zonei, în diverse locuri din oraș. Și sunt foarte multe moschei și foarte multe muzee, dar ceea ce ați văzut în vlog sunt cele mai importante, care sunt situate așa într-o zonă centrală și se leagă cumva de istoria Turciei în general, de începuturile Imperiului Otoman. Mi-a plăcut moscheea verde pentru că e foarte ornamentată și decorată și colorată, chiar dacă nu e la fel de mare ca Ulu Jami, adică moscheea Ulu Cea mare? sau cea mare. Da, Ulu înseamnă mare. De asta Ulu Dag e muntele cel mare. Da. Care e în spatele nostru. Exact acolo e. Nu e vârful, dar creasta. Da, bazarul e interesant și e frumos, doar că e foarte aglomerat și pentru mine e cam aglomerat. Nu asta în bazar să mă plimb mai mult de jumătate de oră. Cam atât am și stat, cred că până ne-am plimbat. Dacă vrei să cauți și să cumperi, e ceva imposibil pentru mine, pentru că efectiv nu știi ce... Sunt atât de multe variante și inclusiv dacă vrei să-ți cumperi o eșarfă de mătase, sunt sute mii, milioane de modele. Nu poți să zici că are toată lumea același lucru, pentru că diferă și e foarte greu să alegi ceva. Am fi vrut să mergem și pe Uludag să urcăm, pentru că există traseu de trekking și ne-ar fi plăcut să-l facem. Cea mai frumoasă panoramă asupra orașului e de pe muntele Uludag și
chiar am fi vrut să urcăm, doar că exista un dolmuș, un microbus care pleca dintr-o stație exact de lângă cetatea cu care am început vlogul. Exact acolo era o stație, scrie minibus Uludag, doar că în perioada asta nu circulă. Circulă ori în perioada verii, ori poate iarna, când urcă lumea la schi, nu știm exact. Și mai exista varianta de a merge până la intrarea în traseu sau până direct pe munte, pentru că există drum de mașină până sus pe munte. Mai exista varianta cu taxi, doar că costă 1000 de lire pentru 2 persoane, Da. dus întors. Nu e foarte mult acum, nu e avere. Nu e foarte mult, e cam 90 de lei de persoană, cam așa ceva. Da. Da. Deci am 20 de euro. Da. Și mai există varianta, dacă chiar vreți să mergeți pe muntele Uludag fără să faceți trekking, mai există varianta să mergeți cu telecabina. Am înțeles că biletul e destul de scump, din ce am citit pe internet, pentru că încă nu am ajuns exact la locul de unde pleacă telecabina, și diferă prețul. Pentru localnici e un preț mai ieftin, iar pentru turiști e mult mai scump. Da, și se scumpește aproape la fiecare 6 luni. Da, Și acum e renovare, am înțeles. Am întrebat la Centru Info și e renovare. practic e formată din 3 sectoare Da, și un sector e în renovare, da. Lăsați-ne în comentarii dacă ați fost în oraș. E foarte aproape de Istanbul și dacă veniți în Istanbul să vedeți orașul, puteți să luați cu Bursa, pentru că sunt multe de văzut aici și bazarurile sunt mult mai frumoase decât cele din Istanbul. da. Dacă veniți pentru shopping, nu știu, aici e fain să vii și chiar dacă nu vrei să cumperi, adică... Și e foarte accesibil și cu autocarul și cu trenul nu încă, dar se construiește acum, și cu feribotul din Istanbul. Este feribot care traversează Marea Marmara și în cam 2 ore jumătate ești în Bursa. Adică nu chiar în Bursa, dar este legătură foarte accesibilă. Și există autocare foarte Da, da. des, adică... Și chiar merită, adică Bursa e un oraș care mi se pare că are ce oferi și e puțin mai lejer decât Istanbulul, ca și trafic și... Sunt și aici mulți turiști, dar parcă nu chiar așa Da, da. sufocanți ca și la Istanbul. Turiști am văzut doar în Koza Han, în bazarul Da. cel mai vizitat, și în zona moscheilor, atât. În rest, nu am văzut turiști așa prin oraș, prin parcuri sau pe unde mai fac la cumpărături. Nu cred că am menționat asta, nu am plătit nicio intrare, nici la morminte, acolo la Osman Gazi și Orhan Gazi. La moschee e întotdeauna intrarea liberă, peste tot am găsit locuri de unde poți să-ți iei eșarfă, să-ți pui pe cap dacă nu ai cu tine, deci e foarte ușor să ai acces la toate obiectivele turistice. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și ne vedem data viitoare!